Salutare băieți! Astăzi facem primul vlog al meu de filmări cu trotineta și chestii de genul. Acum o să mă duc până în sat, mergem până în sat. O să-mi filmez tot drumul, că cam asta este vlogul. Și revin când întorc camera. Stați voi să văd dacă am fixat cadrul bun. Bine. Așa. Hai să mergem. A venit și mașina. Așa. O să opresc puțin la un vecin ca niște treabă și după aia plecăm în sat, ca să știți. Ne urmărește o mașină neagră. Da, acum opresc. Da, băieți, acum am oprit până la vecinul. O să întrerup puțin în filmare. Revin imediat după ce am terminat treaba. Așa, băieți, am revenit. Acum întorc camera. Haideți. Hai să mergem. Opa, nu, aici am încurcat drumul. Sper că se vede destul de bine cadrul. O să mă uit și eu când editez. O să mă uit și eu la edit când editez, să văd dacă este bun cadrul. Dacă nu este bun, schimb cadrul. Nu, logic. Așa că sper că vă place ce vloguri fac eu și sper să mă apreciați. Și să-mi spuneți dacă vreți vloguri cu mine, gen să mă filmez pe mine când merg cu trotinetă, gen camera să fie întoarsă, să mă vadă doar pe mine. Ce? Mă joc cu Kendama. Sau când mă joc cu Kendama, videoclipuri dacă vreți. Ține telefon. Așa. Te apeși pe ecran. Așa, băieți. Acum ne îndreptăm spre stat. Acum ne îndreptăm spre șoseaua principală. Spre șoseaua principală în care trebuie să mergem. Ține-mă de câinele ăla. Nu, este ba da, este un câine cu câinele străine. Uitați-l ăla alb, dacă îl vedeți, o să cerceți că vă edit. Uitați-l. Ia de vedeți ce ne fugărește. Oh, sunt prindere, nu ne-a fugărit. Yes! Opa! Am dat într-o piatră foarte puternică. Speră că nu s-a întâmplat nimic. La filmare. Acum o să opresc să verific dacă s-a întâmplat ceva la filmare. Dar să opresc să văd dacă s-a întâmplat ceva la filmare. Stai aici pe trotinetă. arată câinile. Stai să vedem. Iarăși? Na, nu s-a întâmplat nimic. Băi, deci vezi, să spuneți dacă vezi vloguri când... gen, uite așa, să mă filmez eu când merg pe trotinetă. Mamă, cât o câinile. Așa. Mergem acum spre șoseaua principală. O volăm pe trotuar, mergem la mine acasă. Mai dăm o tură pe stradă și pe aia se încheie vlogul, ca să știți. Revin. Acum plecăm cu trotineta. Uite și copii pe stradă să lămâie. Hai să ne lângă copii. A sărim ăsta pe scaun când ne-a văzut că era călcând copiii. Nu mai zic nimic. Totul bine. Da, lumea la mașină cred că o să le duresc. Dar nu prea, adică de ce? Că... da, nu să vruresc numerele de tare la mașină, la filmare. Dar nu sunt sigur, că gen trec multe mașini și nu știu dacă apuc să le fac pe toate, gen nu știu dacă înțeleg. E o treabă foarte grea să ediți la secundă, deci mai bine ediți și tu la minut sau la, eu știu, gen. Uitați, am ajuns și la principală, care te duce spre Alexandria. Și aici e full de perete, la ieșire din bloc ca perete. Drept înainte, unde filmez eu, te duci la ieșire din bloc ca perete. Da, și partea în spatele nostru, te duci în Buzeescu, Alexandria, Roșiori, București, partea aia. Și acum, aici, mai fac să filmez, adică nu știți care este casa mea și nici nu o să vă arăt. Pentru că puteți să veniți la mine acasă, că ați văzut drumul, gen, nu vă arăt casa.
ca să știți, eu casa mea, casa vecinilor, nu le arăt, că poate să vă luați după nu știu ce informații și un fel de gen. Da, mai dăm un tur aici pe strada asta. Apoi mergem acasă, adică oprim vlogul. Da. Deci, sper că v-a plăcut vlogurile pe care eu le fac. Și să-mi spuneți dacă vreți în continuare, aici cu fratele meu sunt. Mereu amândoi pe trozinetă. Da, și bestia mea. Cu ce mă laud eu, cu asta mă laud. Și sper că v-a plăcut. Vă aștept și la următorul vlog. Pa, pa!